Am ajuns la punctul de intrare în pădurea către cascada Vadul Crișului și peștera Vadul Crișului. Jumătate de oră de la aceste căbănuțe. Munții Pădurea Craiului. Da. E bine prin pădure, căci la soare e foarte, foarte cald. Foarte cald. Da, cred că așa ne luăm după cercul roșu de pe copaci. Semnul. Ia să vedem ce scrie pe aici, pe pancartele astea. Traseele, foarte multe trasee în zona asta de făcut. Zona Șuncuiuș, Vadul Crișului. Da, tare frumoase. Deci aici începe traseul.